Spațiu întins de ceruri cuprins, timp dilatat printre nori picurat. Cerul e roșu, pământul sec, întinderi de ceață din zare îl petrec. Dar un vânt înalță într-o volbure gri pământul spre soare și noaptea spre zi, și în cercuri, fuioare de praf și noroi, se transformă în piatră, sculptând forme noi. O râpă adâncă, tivită cu stâncă, și în mijloc proptită o scară ciudată, din lumi separate, în timp suspendate, de soare și cer guvernate. Și scara spirală o umbră lasă, ce se oprește într-un ungher. Praful fin urcă, lumina se lasă pe creatura rece ce zace stingher. Ea mâna își întinde, lumina o cuprinde, iar trupul îi tresare încălzit de soare. Se îndreaptă spre bara spirală și își spune: vreau să zăresc cum soare răsare, în lumina ei să-mi scalci și ochi și uitare, să suflu în raza ce acum mă orbește. În mâini se ridică, spre soare pornește. Spirala, însă, nu are structură. Se clatină cu acea gri creatură și zbate de stânci și trupul îi rănește. El îndrăjit urcă și nu se oprește. Se uită în jos și dă de întuneric. O spaimă îl cuprinde și un fior isteric. Bara o cuprinde și înaintează, spre rază, spre rază. Ajunge la capătul bării spirală, dar nici nu respiră, ci, chinuit, se întinde spre pâlcul sec de pământ, ce pustiu zace, suflat fiind de vânt. Dar marginea gropii e atât de departe, frenetic se mișcă, spre dânsa se zbate, iar soarele îl arde pe mâini și pe coate. Elastic se îndoaie de spate, dar nu reușește să asceadă spre soare, deși mâini și ochi are, el n-are picioare. Secat se întoarce în groapa adâncă, alunecă în jurul spiralei de circ, departe de cer și înapoi în stâncă, în abisul ce rece de unde a venit. Din salt în salt plutea o creatură, frumoasă, sclipitoare, de înaltă statură, creatură terestră de origine celestă, ce duce pe lungi picioare conul, părărie rară, ce-l acoperă de soare. Vântul îl trimite în zare, cu pași mari pe lungi picioare, și în hazard înaintează. Dar ciudat, acum se oprește, deși orb simte o răcoare. Intrigat spre ea pornește, pe marginea gropii se oprește, soarele nu mai încălzește și golul vârtej ce se formează în haosul rece îl ghidează. O cădere lungă în subsolul rece, departe de cer, adânc în pământ, solemne ecouri în jurul roiesc, pielea-i se strânge, genunchii trosnesc. De sub stâncă se târăște jumătatea-i oropsită.
ce-și deschide negrii ochi spre solara alungită. Poluri opuse din lumi s-au scindat, C1 se apropie hipnotizat, C2 simte trupul rece ce spre dânsa se îndreaptă, frica îi se transformă în pace și pe C1 îl așteaptă. De ajuns a fost atunci o înclinare și rațiunii pure îi se lipesc picioare, iar din jumătăți se înalță o nouă făptură. Mânat de rațiune și zvelte picioare, în drumul ea scede din nou către soare. Răcoarea îl inundă, dar trupul său viu învinge răcoarea și golul pustiu. Picioarei sunt aripi, iar ochii doresc pământul cel galben și caldul ceresc. Departe de groapa ce în zare dispare. Sub soare se oprește și stă în pustiu, trupul scăldat într-un gol auriu. Dar, dintr-o dată cerul e fum, seninul dispare departe în zare, se adună nori negri și cerul apasă. Nu e ce-a crezut că e la suprafață. Unde a dispărut lumina aurie? Din groapă privea cu atâta uimire. Atunci a început a strânge pământ, să scape de ploaie, să fugă de vânt. Văzând că fuga sa e fără rost, își construi un mic adăpost. Stând sub coliba de mâl și de piatră, îl miră furtuna ce-a pornit deodată. Își închipuia că în libertate tot cerul și vântul au întâietate. Iar noaptea se scurge, cerul se frânge, din soare și nori apar corpuri noi. Iar după ce ceața și ploaia dispar, o mare de căi spiralate apar. De data aceasta nu e numai una, ci zeci, sute, mii se țes una într-una. Structuri dezvoltate, pe piloni suspendate. Atunci, tăcerea a fost invadată de freamăt și vieți ai oamenilor de altă dată, ce-au evoluat undeva acolo sus, chiar între răsărit și între apus. Dar groapa e adâncă și timpul s-a scurs, iar omul a stat în dânsa ascuns și nu a știut de-i om ori creatură. Încet s-a format reală natură. Viața pulsează, l-a înconjurat cu structuri, imagini ce nici n-a visat. Visat? Unde anume? În groapa de humă, în stâncă, sub întunecata umbrii cu nună. Deși omul locului stă nedumerit, el știe că locul lui este menit. Raza îl hrănește, luna e muză, pornește în lume condus de o bară spirală, aleasă de omul întreg și cu chip, din miile, sutele de alte cărări, ce îl așteaptă din întinse zări.